Bună, Berbec, și bine ai venit la citirea ta pentru următoarea săptămână. Menționez faptul că este o citire fără timp și momentul în care tu vei intra pe acest videoclip este momentul în care Universul are un mesaj să îți transmită. Astfel, haideți să vedem ce mesaje are tarotul pentru tine pentru următoarea perioadă. Citirea este valabilă pentru toți cei care aveți luna, ascendentul, nodul nord sau orice altă legătură cu această zodie. Să vedem, dragi berbeci. La baza pachetului pentru tine avem un 10 de spade. Este clar că tu te afli într-o perioadă în care vrei să închizi o ușă. Este o perioadă de final. 10 de spade reprezintă acel moment în care ești doborât de gânduri, ești pus la pământ, dar reprezintă și o eliberare. Hai să vedem despre ce este vorba. În primul rând, magicianul avem aici, ca și energie dintre tine și ceilalți. Aici se vede foarte clar faptul că într-o relație din viața ta, schimbările sunt în spatele tău, schimbările bat la ușă. Magicianul vorbește despre o relație în care ai tot ceea ce îți trebuie, dar simt aici că cineva se simte trădat, cineva se simte manipulat. Mai văd o dorință foarte mare a ta sau a celuilalt de a revitaliza relația, de a face ca lucrurile să funcționeze. În mintea ta, din nou, arcana majoră numărul 15, care vorbește despre dependențe, despre faptul că în această perioadă tu te lupți cu anumite gânduri, vrei să te afirmi, îți dorești foarte mult să ai o situație sub control. Văd aici o legătură cu un Capricorn pentru unii dintre voi, dar tot această carte vorbește despre niște lucruri mai puțin plăcute. Unii văd că aveți o pasiune pe care doriți foarte mult să o transformați probabil într-un loc de muncă, sau văd aici o puternică atracție față de cineva. În inima ta avem 7 de spade, 7 de bâte, care vorbește despre acel moment în care tu îți dorești să lupți pentru plăcerea ta, pentru visul tău. Te afli într-o situație în care este nevoie să-ți susții singur punctul de vedere. Nimeni altcineva văd că nu ți este alături în această perioadă. Simți ca o provocare care, uite, poate să țină de persoana iubită, de familie, de un copil, de un prieten, dar văd foarte multă atracție, foarte multă pasiune din partea ta. Arcana majoră, îndrăgostiții, din nou un mesaj foarte puternic. Această carte vorbește despre o alegere importantă pe care tu o ai de făcut. Dar din nou se accentuează acest mesaj de atracție, de entuziasm. Fie vrei să faci tot ceea ce tu îți dorești, fără să ții cont de ceea ce spune lumea, dar tot cartea asta vorbește și despre un suflet pereche care a intrat în viața ta și care îți cam dă puțin lucrurile peste cap. Simt aici foarte intens o energie de triunghi amoros sau poate să fie o relație în care cineva se bagă, un prieten, o persoană din familie. Să vedem în exteriorul tău, avem un 2 de cupe, o întâlnire importantă pe care o văd aici cu o persoană dragă ție, dar văd și un contract pe care tu îl poți semna, o invitație pe care o primești. În general văd că ai o persoană care ți este alături, ai pe cineva care ți este aici lângă tine. Dar controlul este în mâinile tale și aici ar fi bine să dai dovadă de puțin echilibru. Următoarea carte, Cavalerul de bâte, din nou o energie de foc, entuziasm, bucurie. În plan personal, o propunere pe care o primești din partea unei persoane dragi ție, poate să fie aici o propunere de dragoste sau poate chiar discutăm pentru alții dintre voi
despre o eventuală aventură care poate să apară. Afli de o petrecere, de un eveniment important care se petrece în familia ta, în cercul tău de prieteni, în viața ta apropiată. Ultima carte este Arcana Majoră Luna, care spune despre o legătură cu zodia Rac sau cu zodia Pești. Te afli într-o perioadă, din punct de vedere profesional cel puțin, în care nu prea înțelegi cum anume stau lucrurile. Vezi că nu ți se arată totul foarte clar. Este nevoie să-ți asculți intuiția, să alegi fix așa cum simți tu, pentru că luna aici vorbește despre o perioadă în care nimic nu este clar, nimic nu este sigur. Atenție la muncă, pentru că pot apărea și anumite persoane care să nu-ți fie de folos. Da? Văd pe cineva care își face foarte multe iluzii în legătură cu tine, cineva care vrea să te domine. De ce nu? În general, în viața ta, văd că ai legătură cu niște persoane care sunt mai enigmatice, mai misterioase, nu spun totul din prima. Da? Și atenție puțin la o femeie. Vreau să clarificăm puțin acest 10 de spade, să vedem despre ce este vorba. Bun. Este vorba despre un final legat ori de un bărbat mai în vârstă, ori de o situație veche. Văd aici și o problemă de sănătate care este de foarte mult timp în viața unuia dintre voi. Ceva vechi trebuie înlăturat, pentru că tu aici simți nevoia de ceva nou, vrei să trăiești intens. Este ceva sau cineva care te atrage, care te schimbă. Uite, poate să fie vorba pentru unii dintre voi despre o rupere a unui contract. Da? Despre o demisie, despre un divorț, despre o despărțire. Iar unii văd că doriți foarte mult să rezolvați o problemă aici legată de niște acte sau chiar ceva legat de o moștenire. Da? Hai să vedem ce alegere ai tu de făcut. Uite că s-a mai întors o carte. Este o alegere care ține de a-ți echilibra viața, ține de poate chiar o căsătorie pentru alții dintre voi. Și uite, tu îți dorești foarte mult să-ți clarifici lucrurile, tu îți dorești dreptate și da, ai toate șansele să primești acest lucru. Să vedem de ce este Arcana Majoră numărul 15 aici, despre ce este vorba. Atenție foarte mare în jurul tău, pentru că, repet, sunt niște persoane care vor să te ademenească. Văd aici persoane care au vicii sau persoane care au probleme în general în viața lor și sunt persoane care, să știi că te pot influența negativ. Din acest motiv spun că este bine să fii foarte atent. Apoi, atenție la prieteni în mod special, iar dacă o situație nu mai funcționează în viața ta, indiferent că discutăm de partea personală, de partea profesională, este ok să renunți, este ok să-ți vezi de viața ta, să lași aceste evenimente în urma ta și să te deschizi în fața unui nou început. Te văd într-o așteptare, aștepți un răspuns, da? Este foarte important aici să asculți de sfaturile unei persoane care ori predă, ori e un profesor, un mentor, dar văd totuși că tu ești foarte protejat. Este cineva care îți este alături, cineva care te protejează din umbră. Ai niște principii, ai niște idei la care tu nu vrei să renunți aici, dar este important să faci acest lucru, pentru că norocul este foarte, foarte aproape de tine. Să vedem pentru ce lupți aici. Nu. Pentru unii berbeci, văd o perioadă în care gelozia este prezentă. O perioadă în care vrei neapărat să știi totul despre o persoană.
Atenție și la anumiți oameni din jurul tău, aici. Ia uite. Este ceva legat de un drum, te informezi când te întâlnești cu prietenul respectiv, când te întâlnești cu persoana iubită. E un drum aici în privința căruia tu te interesezi și tot acest drum te provoacă. Sau pentru alții este vorba despre o persoană care se află într-o altă țară, într-un alt oraș. Să vedem magicianul. O femeie, să știi că are un rol extraordinar de important în relațiile tale dacă ești bărbat. Iar dacă ești femeie, tu ai abilitățile necesare, ai ideile necesare, curajul necesar pentru a rezolva această problemă. Văd aici o problemă oficială, o problemă veche, dar pe de altă parte văd și faptul că se dorește o rezolvare în cadrul unei relații, în cadrul unui contract, a unei asocieri, a unui parteneriat. Doi de cupe în exterior, îți spuneam eu că îți aduce o persoană dragă în inima ta, îți aduce o întâlnire cu o persoană dragă ție, un contract, o înțelegere pe care tu o faci, dar văd și o întâlnire. Ok. Uite, este o întâlnire surpriză de care tu ai parte. Văd aici o petrecere în jurul tău, un eveniment important, o zi de naștere. În cadrul unei relații care nu mai funcționa, pe acolo văd surprize pentru tine. Ia uite. O surpriză pe care o ai legată de o închidere a unei relații. Vei rămâne surprins atunci când vei afla de această decizie. Nu simt că este vorba despre tine, ci mai degrabă este vorba despre decizia unei persoane din exteriorul tău. Mai departe, avem cavalerul de bâte, care vine cu o energie de foc, vine cu o energie frumoasă. Îți spuneam de cineva care se simte foarte, foarte atras de tine. Niște evenimente care se întâmplă într-un mod foarte rapid în viața ta privată, în casă, în familie. Cartea asta poate să vorbească și despre anumite petreceri, anumite evenimente importante care au loc, dar și despre o invitație pe care tu văd aici că o primești. Dragi bărbeci, atenție la o aventură de prin jurul vostru sau atenție la intențiile unei persoane pentru că nu sunt foarte serioase. Da? Chiar nu sunt foarte serioase aceste lucruri. O reacție imatură, văd aici, a unui copil sau o reacție imatură în legătură cu o casă, în legătură cu familia ta. Da? Deci se repetă mesajul. Cineva îți spune aici că vrea ceva stabil cu tine, dar de fapt nu dorește. Da? Mai departe, Luna, ultima carte pe care vreau să o clarific, vorbește, așa cum spuneam, despre o legătură cu zodia Rac sau cu zodia Pești, dar cartea aici, să știi că spune și despre faptul că, în general, în viața ta, intri în contact cu oameni care sunt iluzionați, da? Nu au mintea clară. O alegere care se face în exteriorul tău și de care probabil nu știi. Vrei tu să afli mai multe chestii despre cineva, doar că aici văd întunecime. Atenție foarte mare la această persoană. Uite, este cineva care se află într-o altă țară sau cineva care se află la distanță de tine, dar văd și niște iluzii pe care ți le faci în legătură cu internetul, în legătură cu o speranță. Poate pur și simplu ai legătură cu cineva care nu este serios, nu te poți baza pe această persoană, în schimb are niște iluzii, are o speranță acolo că lucrurile vor funcționa. O încheiere de care tu vei afla legată de viața ta profesională, deci locul de muncă, acolo se petrec niște chestii de care tu încă nu știi. Da?
Uite, și atenție la un inamic, atenție la o persoană care nu are gânduri foarte bune. Dacă ai desemnat niște acte, atenție foarte mare pe ceea ce semnezi. Hai să vedem și un mesaj din partea Arhanghelului Gabriel, ce trebuie tu să cunoști. Mesajul din partea Arhanghelului este că obstacolele provin din frică și că ele vor fi acum îndepărtate. Ți-am spus, ai o teamă, ai ceva aici. Hai să vedem și un mesaj din partea îngerilor romantici pentru tine. Îngerii romantici îți spun despre o relație dintr-o altă viață, despre o relație cu o persoană pe care ai impresia că o cunoști de o viață întreagă. Și să vedem cam în cât timp sau ce mesaje are acest oracol pentru tine în legătură cu timpul acestei situații. S-au întors două mesaje. Primul este următorul și anume: oferă-ți ție mai multă iubire și odată ce asta s-a întâmplat, lucrurile se pot clarifica într-un an. Dar mai avem un mesaj și anume în următoarele 3 săptămâni. Deci în următoarele 3 săptămâni lucrurile se pot clarifica mult mai bine pentru tine. Dragii mei berbeci, acestea au fost previziunile pentru tine, previziunile generale, fără timp. Eu îți mulțumesc pentru prezență, nu uita să te abonezi canalului, să apeși clopoțelul, apasă butonul de like, funcții gratuite pentru toți și îți doresc să ai parte de o zi sau de o seară cât mai frumoasă.